Salutare tuturor! Astăzi o să vă arăt antrenamentul meu de brațe. Fără prea multă vorbărie, n-am ce să vă arăt. Extensii, flexii, cam atâta. E toată chestia. Prea multe n-am să vă zic. Tot așa. Primul exercițiu extensii cu sfoara, cu frânghia și îi dăm bătaie. Fac tot așa. O primă serie de încălzire și după încă două de lucru. Am avut chef și ieri, am filmat antrenamentul de umeri. Ăsta o să-l vedeți vineri. Ăsta de brațe văd eu când îl postez. Am avut chef și probabil și mâine o să filmez ăla de picioare, antrenamentul de picioare și gata. Le postez eu, văd eu când. Am zis să le fac acum cât am energie și chef, ca să le-am făcute, să nu mai mă gândesc, dacă am chef, dacă n-am chef. Cam asta ar fi. Bine, trecem la ultima serie. În general, antrenamentul de brațe nu e foarte lung, deci clipul automat nu o să iasă foarte lung. Încerc să nu iau pauze lungi. Cum ziceam, le fac acum cât simt că am și chef și energie, ca să pot să continui după seria cu Inside of Bodybuilding. Bun. Încerc la brațe să mă duc până la epuizare, la ultima serie. Și după ce ating epuizare mai dau un drop set. Acum nu văd vreo problemă cu asta, cel puțin personal. Na bine. Acum eu tot capătul ăsta de scripete îl folosesc că e liber și așa. Acum avem extensii deasupra capului. Mai stau un pic. Respir, încerc să nu fac pauzele foarte lungi la brațe sau lungi, mai ales fiind o grupă mică. Nu văd rostul. Acum fiecare face cum consideră și cum pică lui bine. Acum cel puțin mi-a schimbat un pic metoda la brațe. Split-ul. Înainte făceam unul de biceps, unul de triceps. Acum fac 3 de biceps, 3 de triceps, 3 de triceps, 3 de biceps. Încep cu tricepsul. Cred că e clar. No. Și asta e. Tot așa. M-am trezit de dimineață. Am făcut cardio exact cum vedeți. Cum o să vedeți în clipul cu antrenamentul de umeri, e o zi distanță și voi o să-l vedeți probabil la o săptămână, două, habar n-am când o să-l postez. Aia am vrut să zic, să și schimb greutatea. Aia am și vrut să zic, ați văzut cum am mâncat, ați văzut așa o parte din cum îmi fac ziua și așa. N-are rost să repet aceeași chestie ca și clipul anterior și așa încerc să arăt de fiecare dată ceva nou pe lângă split-ul pe care l-am. Mai avem aici două serii și după avem triceps press-ul. Da, o să vedeți. Cum ziceam, și în clipul anterior,
încerc să vin când e mai liberă în sală, din nou, ca să nu încurc și să nu fie multă lume, mai tare se bagă în cadru, mai una alta, în fine. Dăm drumul și la ultima serie și după trecem spre espresso. Oh. Așa. Bun. Cam asta ar fi. Acum bine, luăm bara și dăm drumul la treabă. Trecem și la al treilea exercițiu. Așa. Cum nu avem aparat de triceps press, fac tot aici. Aici o să vedeți, cred că jumătate din clip, poate chiar mai bine. Bun. Ultima serie. Gata, acum trecem la biceps. Ca prim exercițiu, flexii cu bara dreaptă. O primă serie de încălzire. Așa. Bun. După încă două serii și după direct mai am două exerciții de biceps, dar la alea merg direct în cele de lucru, nu mai am nevoie de încălzire și premergătoare, cred că e logic. Și ultima serie, la asta o să și fac un drop set. Gata, cam asta ar fi. Trecem la flex inclinate pe bancă. Mai o serie și cam asta ar fi. După facem ciocane sau flexii de tip ciocan, cum vreți voi. Mai o serie. N-are rost să vă explic nu știu ce la antrenamentul de brațe. Cred că am zis-o și mai la începutul clipului.
Cam întorc la aceeași greutate momentan. Vedem. Ultimul exercițiu. Ciocane. Aici le fac alternativ. Asta e ultima serie și gata și cu antrenamentul ăsta de brațe. Bun. Cam asta a fost și cu antrenamentul de brațe. Sper că v-a plăcut. Poate unele exerciții o să le folosiți și voi în split-ul vostru. Probabil mâine o să filmez antrenamentul de picioare și gata.